Bună dimineața, prieteni! Câțiva mi-au spus, musai să comentez și declarațiile președintelui Ungariei făcute acolo la summitul asupra Crimeei. Am zis, bun, dar hai să înțelegem cumva la rece. Câteodată mâncarea rece are gustul mai bun, mai exact. Poți să spui exact care sunt ingredientele. Și atunci am stat un pic să vedem declarațiile, să vedem sursa primară și să vedem ce s-a întâmplat în presa românească, cum a dat presa românească și ce s-a întâmplat în politica românească. Adică încerc pe cât posibil să stau strâmb și să judec drept, ceea ce vă cer și vouă. Bun. În presa românească au apărut afirmații de genul, în mare majoritate, domnule președintele Ungariei compară raptul Crimeii cu Transilvania la Trianon. Adică așa cum li s-a luat ucrainenilor Crimeea, printr-o mișcare de deget a lui Putin, așa li s-a luat maghiarilor Transilvania la Trianon. Ori asta este, în mod evident, inexact, nu se compară un rapt al Crimeei, da, cu situația de după Primul Război Mondial, când toate statele s-au pus de acord în împărțirea frontierelor. Nu discutăm acum care au fost bune, care au fost rele. Fiecare țară, mai ales din spațiul ăsta est-european, central-european, știe că ceva de la el îi la celălalt și așa un lanț de frustrări care deja nu-și mai are rostul în secolul 21 și mai ales într-o Europa care se vrea unită. Însă, m-am uitat la Hot News, care a dat poate cel mai exact titlu referire la Trianon, dar nu și la Transilvania. Și a dat și sursa primară, sursa primară fiind Hirodo.hu. Hirodo înseamnă știri, ceva în genul ăsta, Hir. Hir TV, știri TV. Bun. Acolo nu se spune nimic despre Transilvania. Se spune doar atât, că președintele Ungariei a venit și a spus la acel summit din Ucraina: noi vă înțelegem durerea pentru că am trecut și noi prin asta la Trianon și știm ce simțiți când e vorba de Crimeea. Tradus în românește, așa, fără emoții, pur și simplu mâncare rece, ar suna așa: noi românii știm ce înseamnă să pierdeți Crimeea pentru că și noi am trecut prin asta cu pactul Ribbentrop-Molotov. Ok, este istorie. De ce să suscite emoții? Mai ales, trebuie să spunem așa, există acorduri peste acorduri internaționale. Uite, acordul de la Helsinki din 75 are un capitol, mi se pare 3, în care se garantează securitatea țărilor, se garantează inviolabilitatea frontierelor, se garantează securitatea teritorială, practic, a tuturor țărilor semnatare. În 75 nu l-au semnat, mi se pare, Albania și Andorra n-au semnat asta, dar după aia s-au pus și ele de acord. Nu mai vorbim despre faptul că la intrarea în Uniunea Europeană și Ungaria și România și Franța și toți, da, au trebuit să semneze că nu mai au pretenții teritoriale de la vecini. Bun. M-am dus mai încolo și, atenție, nu era vorba despre Trianon în declarație. Chiar dacă pe noi ne inflamează mereu, ca și pe maghiari, cuvântul ăsta Trianon. Da? Sau cum ne inflamează pe noi Ribbentrop-Molotov, pe ei inflamează Trianon. Dar nu era despre Trianon. Era despre învățământul în limbile minoritare. Recte maghiară, pentru că noi, din păcate, nu am reacționat la interzicerea limbii române în Ucraina. Și dacă observați pe declarații, le las aici, da? Președintele Ungariei spune foarte clar: ni s-au luat școlile și este păcat că acum Ucraina, care se vrea o țară democratică, interzice limbile astea minoritare. Este vorba despre limbile română, maghiară, polonă și rusă. Poate că ar fi fost de așteptat ca și România să aibă o poziție în apărarea limbii române din Ucraina. Da? Pentru că și acolo sunt oameni vorbitori de limbă română și poate că ar merita și ei puțin sprijiniți. Bun, mai mult decât atât, m-am uitat iarăși în declarații, Adler, președintele Ungariei, vine și spune: am felicitat Ucraina la 30 de ani de la independență și vom sprijini mereu integritatea teritorială. Bun, de unde până unde s-au inflamat spiritele la noi? În primul rând,
A fost un concurs de, ghilimele mari, patriotism. Prima dată a început aurul. Domnule, nu se ia nicio reacție, nu există o reacție. Uite ce a zis ăla, că Transilvania e un fel de Crimee. Adică au pus de la început un fel de minciunică mică. Omul n-a spus despre Transilvania, a spus despre Trianon. Sigur că se poate face o legătură. Sigur că a fost o declarație, din punctul meu de vedere, inutilă să amintești și Trianonul, dar nu-i treaba mea asta și nu pot eu să-i zic unui președinte de țară, fie el Ungaria, România, etc., să, cum să facă. Bun. După aur a sărit imediat PSD-ul. Adică, domnule, nu cumva să rămânem în urmă, fii atent, ăștia au o declarație, să facem și noi, să aducem și noi prinosul nostru de patriotism la ce zice aurul, că dacă nu rămânem pe locul 2 și ăștia iau toată flanșa asta naționalistă. Bun. După aia au început ceilalți. Păi bă, noi ce facem la guvern? Păi, domnule, ce să facem la guvern? Ia dați o declarație, chemați-l pe ambasador, e o declarație nepotrivită. Ok, l-ai chemat și eu cred că e nepotrivită. Bun, ai zis-o. Dar după aia s-au acutizat lucrurile în interiorul PNL. Păi Câțu, de ce n-a zis nimic, a fost acolo? Ce să zici acolo? Că maxim ce puteai să zici, ce să te apuci acum de certat cu ăla la Trianon, că ne-Trianon? Eventual puteai să zici, hai să traduc în românește chestiunea asta și noi știm ce înseamnă să pierzi teritorii, inclusiv în Ucraina voastră am pierdut teritorii, Ribbentrop-Molotov și așa mai departe, și era un fâs. Practic este un fâs. Dar a venit Ludovic Orban și Ludovic Orban a avut o chestie foarte ciudată. Adică, dintr-o dată ne-a arătat că scopul este votul, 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 votul. Atât. Domnule, păi dacă 70% își dorește, adoră doctrina asta națională, patriotică, creștină, pe ce eu mă duc la ăștia, la fișpale ăștia de 15% progresiștii? Păi Ludovic Orban, dacă cei de la 1848, care erau numiți cei progresiști, ar fi făcut ca tine, noi am fi avut acum același, pot să zic, ev mediu, că nu greșesc cu nimic, cu boierime, cu șerbie și cu mai știu eu ce era atunci, vai de capul nostru. Da? Adică aici trebuie văzută capacitatea politicianului de a trage țara înainte. Și când vrei să tragi țara înainte, nu o tragi niciodată cu un popor care îți citește Heidegger și fumează doar trabucuri cu lagavulin, cu whisky afumat. Nu. Tragi țara înainte uneori pur și simplu în ciuda popoarelor. Da, popoarele nu sunt niciodată niște entități care să fie pregătite pentru progres. În niciun colț din lumea asta, da? Dar există lideri care știu să explice, care știu să convingă, care au o viziune și duc într-adevăr popoarele către progres. Din punctul meu de vedere, Ludovic Orban a făcut o gafă cât calul de mare, da? Sau a calului. Bun, mergând mai departe. De unde până unde atâta emoție la noi când vine vorba de Trianon și la maghiar când vine vorba de Trianon. Ne place sau nu, istoria s-a jucat așa. Pur și simplu, la tura aia am câștigat noi, românii. În alte ture au câștigat ceilalți. Dacă noi mergem tot timpul să ne raportăm și românii și ungurii la Trianon, la traume, așa cum în Europa asta centrală și des, fiecare are câte o traumă ascunsă, are câte un buboi care doare. Dar, în același timp, există, dacă vrei, leacuri. Un leac se numește Uniunea Europeană. Modernitatea se mai numește. Educația se mai numește. Pentru că în Uniunea Europeană suntem cu toții. Cum ar fi, de exemplu, și poate ar trebui să ne punem noi problema, da? Vrei într-adevăr să fii acel frate al Chișinăului? Atunci va trebui să lupți din toate puterile tale ca Moldova de peste Prut să intre în Uniunea Europeană. Și atunci o să vezi că astea ar trebui toate să dispară. Sigur, știm ce înseamnă Ribbentrop-Molotov, așa cum și maghiarii știu ce înseamnă Trianon. Dar asta nu înseamnă că pur și simplu te duci și te sfădești cu toată istoria ta și toate zilele și toate viacurile care urmează îți un fel de referință la punctul ăla extraordinar de traumatizant. Sigur că e traumatizant și aici ar trebui să înțelegem și alții să ne înțeleagă pe noi, da? Dacă mâine, Doamne ferește, din România ar mai rămâne doar Valahia, adică să piardă România două treimi din țară cum și-a pierdut Ungaria în 1918 și noi am avea aceleași traume. Dar nu poți merge
încă sute de ani cu aceeași traumă și te gândești, ok, hai să vedem ce e de făcut. Ce am de făcut? Pentru că nu se poate să-mi pun ștreangul de gât, da? Polonezii știu cel mai bine lecția asta, au dispărut de 3 ori de pe harta istoriei. Și totuși, merg înainte și merg bine. Aici deja poate ar fi de discutat, azi dimineață pe la 6 am văzut, cred că pe Digi24, o știre cum că 9 milioane de români nu au apă curentă. Păi mi se pare de 10 ori mai importantă știrea asta. Și de 10.000 de ori ar fi trebuit să fie în discursul politicianului român, da? Știrea asta, mai mult decât, nu știu ce, o zis domnul avocat Janos Adler, președintele Ungariei. Pentru că președintele Ungariei nu vorbește despre România. Despre România trebuie să vorbească politicianul român. Faptul poate să facă președintele Ungariei să se dea peste cap, da? Și dacă vreți să intrăm într-o notă conspiraționistă, mai de film, mai spectaculoasă, putem spune așa, băi, a venit președintele Ungariei și a zis, ia să inflamez eu pe români. O dat chestia cu Trianonul, clasa politică s-a inflamat și care este câștigul Ungariei? Păi, a inflamat iar spiritul naționalist, spiritul creștin, spiritul creștinopat, i-aș putea spune, și naționalistopat, dacă merge cuvântul ăsta, da? Și atunci apropie România de grupul țărilor de la Visegrad și intrăm într-o combinație, într-o retorică de aia de geopolitică de ne doare capul. Și în cheia asta se poate vedea, da? Sigur, pentru cine vrea. Însă, am spus încă o dată, lăsând emoția la o parte, lăsând pur și simplu, nu știu, lăsând emoția la o parte, până la urmă e singura chestie pe care pot să o zic, da, la ora asta, trebuie să vedem exact despre ce e vorba. Este vorba despre limbile minoritare, inclusiv limba română, interzise în Ucraina. Este vorba că ai noștri încă nu au avut o poziție oficială fermă, da, fără echivoc, vis-a-vis de interzicerea limbii române în Ucraina. Și este vorba, până la urmă, de o traumă pe care un președinte de țară și-a exprimat-o evaziv, spunând doar Trianon, fără Ardeal, fără nimic, și despre explozia naționalistă de la noi și mizele care au început să apară între candidații unor partide recte, Ludovic Orban versus Câțu. În rest, noi avem altă treabă. Putea să spună președintele Ungariei orice, putea să tăvălească pe jos. Nu este treaba noastră să activăm senzorii istoriei, pentru că istoria s-a jucat. Acum, și noi, și ungurii, și ucrainenii, și moldovenii, și nemții, și francezii, avem altă treabă. Cum modernizăm Europa? Cum trecem de criza asta? Și cum, mai ales, resetăm sentimentul identitar, încrederea că Europa încă mai poate fi unită, chiar dacă trec peste ea crize, peste crize, peste crize, peste crize. Și nu are sens între atâtea crize să ne crizăm și noi. V-am salutat, să aveți sănătate. Și am uitat să închid ușa și acolo, stați să vă arăt, acolo este unul, mi-a zis lumea că, bă, am văzut, era un securist acolo. Nu era, bă, niciun securist. Hai, de când am făcut revelionul cu Relu Tămaș și ne-am filmat, și un fel de statuie de plastic. No, v-am arătat-o?